Ce se poate face, da? Ascultați-mă, din punctul nostru de vedere, lucrurile sunt foarte clare. Senatul astăzi a încuvințat solicitarea de reținere și de arestare preventivă pentru senatorul Șoban. Au fost majoritatea senatorilor prezenți, 79 care au votat pentru, această solicitare este încuvințată. Cu ce ne-am confruntat? Cu o faptă care, după părerea mea, este penală, din partea președintelui care a anunțat rezultatul numărării voturilor și care nu are calitatea să pronunțe asupra aprobării sau neaprobării și, de asemenea, cu abuzul președintelui Senatului, care nu a fost de acord că s-au întâlnit condițiile pentru aprobarea cererii. Am să vă dau un exemplu. Lucrul cel mai grav este că există precedent de vot chiar la Senat în care s-a aprobat cererea încuvințarea solicitării DNA-ului, nu cu 86 de voturi, cât e majoritatea absolută, ci cu mai mari de voturi. Vă dau cazul Hariton. Da. Solicitarea de începere a urmăririi penale la senatorului Hariton a fost aprobată cu 67 de voturi pentru și 52 împotrivă. Atunci președintele Senatului a considerat că solicitarea a fost aprobată. Astăzi nu pot să înțeleg de ce nu a considerat că este un caz similar și că cererea s-a aprobată. Aici vreau să vă spun foarte clar. Hotărârile Parlamentului se supun controlului constituțional. În cursul zilei de mâine finalizăm solicitarea către Curtea Constituțională în care cerem Curții Constituționale să se pronunțe asupra acestei hotărâri a Parlamentului. Vom aduna semnăturile și imediat ce avem semnăturile vom transmite sesizarea către Curtea Constituțională. De asemenea, studiem și căutăm un temei pentru formularea unei plângeri penale împotriva domnului senator Călin Popescu-Tăriceanu și a domnului senator Copa, cel care a fost primul care a spus că nu s-a întâlnit numărul de voturi necesar pentru aprobarea acestui, pentru că noi considerăm că ne aflăm în fața unui abuz în funcție care nu poate trece nesancționat. Lucrurile sunt cu atât mai grave, cu cât aici nu este numai cazul Șova PSD. Se știe foarte clar că aici este vorba de premier. Este vorba de faptul că premierul, datorită relației personale și profesionale pe care a avut-o, să nu uităm că domnul Ponta a fost senior partner la cabinetul de avocat la domnul Șova în 2007 și 2008, exact în perioada în care domnul Șova a beneficiat de contractele de la complexul energetic. Deci, după părerea mea, este foarte clar că toate abuzurile făcute și voturile exprimate de parlamentarii PSD au fost clar dictate de Victor Ponta. Atare este răspunderea, în primul rând, al lui Victor Ponta și apoi, în al doilea rând, al lui Dan Șova.